Și trebuie să nu uităm că refugiații din Ucraina au nevoie în continuare de ajutorul nostru. Cum ne putem implica, ne spune Robert Ion, director de Fundraising și comunicare Hope and Homes for Children. Bine ai venit! Bine am zis bine? Bine, da. Bine la mine, Adela. Hai, bine, bine? Hai, Fundraising! Fundraising! Așa, bravo! M-am grăbit, da. Bine v-am găsit, mulțumesc! Salut, Robert! Cum se implică Hope and Homes for Children? Uite, vezi că acum din cauza ta! Hope and Homes! Hope and Homes for Children. Homes for children. Eu o să vă las pe voi să tot ziceți că pe noi ne ajută să tot auzim Hope and Homes for Children. Așa Hope că... and Homes for Children. Cum se implică asociația voastră în ajutorarea refugiaților? Uite, noi avem mai multe direcții de implicare. Pentru noi este foarte important ajutorul pe care îl oferim copiilor instituționalizați din Ucraina. Uh-huh. Pentru că asta este fibra noastră, asta este misiunea noastră. Hope and Homes for Children se ocupă de copii din centre de plasament din România și atunci și de bunăstare a lor, de închiderea centrului de plasament, și atunci e cu totul natural pentru noi ca prioritatea noastră să fie copilul instituționalizat din Ucraina. În același timp însă ne uităm și la refugiații care vin în România, ori stau pentru o perioadă limitată de timp, ori trec înspre Europa de Vest, dar prioritatea noastră este copilul instituționalizat. Dar cum ajung copiii instituționalizați din Ucraina în România în momentul ăsta? Adică sunt aduși... Într-o colaborare strânsă cu Autoritatea Națională pentru Protecția Drepturilor Copilului și DGSPC-urile locale. Autoritatea Națională are o metodologie proprie pentru primirea acestor, ei se numesc legal minori neînsoțiți, da? Deci pentru primirea acestor copii din centrele de plasament din Ucraina, pentru preluarea lor de către DGSPC-urile locale și ulterior pentru implicarea unor organizații non-profit, cum facem și noi. Dar câți copii au rămas acolo în centrele de plasament? Asta e partea absolut oribilă. Sunt 100.000 de copii instituționalizați sau erau 100.000 de copii instituționalizați în Ucraina înainte de război. Imaginați-vă, asta este România anilor 90. Noi când am început procesul de dezinstituționalizare în România, aveam 100.000 de copii în centre de plasament. Suntem noi acum foarte multă vreme... Da, iar partea absolut oribilă este că mulți dintre ei sunt acolo, centrele de plasament, centrele pentru îngrijirea copilului nu au fost, au fost și ele atacate, după cum au fost atacate spitale și o sumedenie de alte obiective care, mă rog, ar fi fost... civile. Da. Și nu ai cum să-i mai salvezi. Sau nu se știe? Noi ne concentrăm foarte mult pe a aduce cât mai mulți dintre ei în România înspre siguranța pe care o putem oferi noi aici. Sunt 230 de copii instituționalizați de care ne îngrijim în acest moment. Pe 63 dintre ei ne-am implicat noi direct să-i aducem din Odessa în... Acum sunt în Iași. Care sunt lucrurile de care aveți nevoie în acest moment? Probabil că nu știu dacă ăsta e răspunsul la care vă așteptați voi, dar cred că atenție individualizată, cred că este partea cea mai greu de oferit la momentul ăsta, pentru că fiecare dintre acești copii sau fiecare dintre mamele singure care trec cu copii, ei au nevoi specifice. Și atunci această atenție individualizată este cel mai greu de oferit la momentul ăsta, pentru că... pe de o parte ai copilul care a venit din centre de plasament și care face acum 18 ani, da? Lui o să-i luăm un tort, o să-l facem să se simtă bine, cum facem chiar zilele astea în sectorul 4, în fiecare zi, azi e marți, miercuri, joi și vineri, avem, în fiecare zi mergem cu tort în sectorul 4 unde sunt niște copii de care noi ne îngrijim. Dar atenție individualizată, ăsta este probabil lucru cel mai greu de oferit acum. Pentru că faceți lucrul ăsta individual, probabil că ați întâlnit și povești care v-au impresionat. Pe tine ce te-a impresionat cel mai tare? Care sunt poveștile care ți-au rămas în minte? Uite, pentru mine, acest grup de copii pe care noi l-am adus din Ucraina, l-am preluat la graniță la Sighetul Marmației și ulterior grupul a ajuns în siguranță la Iași. Pentru mine asta a fost, să zic, aici eu m-am emoționat cel mai tare pentru că în acei copii pe care îi vedeai cu ghiozdane, coborând din autocar, trecând granița, bucurându-se de un sandwich la graniță, ajungând la Iași, eu o vedeam pe fiica mea. Și cred că mulți dintre noi ne vedem... Dar chiar ce vârste erau? În grupul ăsta care acum este la Iași sunt între 7 luni și 17 ani. Deci au ajuns la Sighet în acele costume onesies, dintre alea care se le țină cald, da? Asta pe mine m-a impresionat cel mai tare. A fost foarte greu ca acest grup să plece din Ucraina. Halia, colega noastră din Ucraina, avea mai multe lucruri
pe care trebuia să le vadă bifate înainte ca să confirme că au plecat. Pentru că atât de multe semnale false am avut, s-a urcat în tren, trenul n-a mai plecat, s-a urcat în tren, vagonul a fost decuplat de la garnitură. Wow. Și atunci ea ne-a zis așa, eu vă spun că plecăm în momentul în care vagonul s-a legat, este cuplat la garnitură, garnitura pleacă din gară și eu o văd dincolo de linia orizontului. Abia după aia vă spun că au plecat. De câte ori ai avut pornirea să iei un copil instituționalizat la tine acasă? De multe ori, dar să știi că eu lucrând în domeniul ăsta, eu așa am început să lucrez la Hope and Homes, când un copil dintr-o casă de tip familial pe care noi am dezvoltat-o a venit și m-a îmbrățișat, eu am intrat în curte, el a lăsat, a dat deoparte ce bicicleta avea și mi-a sărit mie în brațe. Însă, lucrând aici, îmi dau seama că munca noastră este una profund specializată și atunci eu mă gândesc, ok, i-aș lua acasă, dar trebuie să înțelegem că în spatele grijii pe care o poți oferi unui copil instituționalizat trebuie să fie foarte multă atenție, foarte multă consiliere psihologică și atunci cred că am această tragere, dar în același timp mă gândesc, nu, aici trebuie să fie niște specialiști care să lucreze cu acești copii. Corect, da, și plus că nici nu știi dacă pe viitor le face un bine această vizită. Știi, nu-ți dai seama exact ce impact emoțional are asupra unui copil pe care îl iei, arăți o viață superbă, nu știu, câteva zile sau poate o săptămână, după care îl trimiți înapoi. Noi nu facem asta, tocmai pentru că nu vrem să dăm speranța asta și ori de câte ori oameni pe care noi îi aducem în casele de tip familial pe care le dezvoltăm, ori de câte ori ei vin în vizită, noi spunem exact asta. Asta este o vizită care are un obiectiv clar. Acum facem prăjituri, punem murături, ne jucăm Lego, da? Deci trebuie să delimităm foarte bine, exact cum am face-o acasă. Trebuie să delimităm foarte bine, pentru că altfel ai tot mereu, mai vine un adult care vine, pleacă, mai vine un adult care vine, pleacă. Robert, cum se pot implica cei de acasă dacă doresc să ajute? Pentru că intervențiile noastre pleacă de la această atenție individualizată, cred că cel mai simplu ar fi să ni se alăture cu sprijin financiar. Cel mai la îndemână ar fi să se ducă pe hopeandhomes.ro/Ucraina, unde sunt cel puțin trei feluri foarte simple prin care pot să ne ajute. Da? E foarte la îndemână SMS-ul, recurent 8844 pentru 2 euro lunar, 8864 pentru 4 euro lunar. Asta e foarte la îndemână, îl poți face în câteva minute, dar cred că asta este cel mai la îndemână. Munca alături de voluntari necesită un timp mult pentru pregătirea voluntarului și cere timp din partea voluntarului și atunci pe noi ne ajută cel mai tare să ni se alăture sprijinindu-ne financiar. Mulțumim frumos, Robert Ion, de la Hope and Homes for Children. Bravo, mulțumim foarte mult, ne dă speranță, așa cum ne dă și primăvara în general, că uite, a ieșit soarele, au înmugurit copacii.